Și surori, este un privilegiu deosebit pentru Biserica Română din Portland să aibă șansa sau posibilitatea să asculte o mărturie cutremurătoare de viață. Într-un fel, aș putea spune că este ceva inedit, ceva total diferit. Așa cum noi toți suntem diferiți și așa după cum noi toți am fost câștigați la credință, cele ce vom auzi în această după-amiază sunt convins că ne va ajuta să vedem ceva diferit cu privire la modul în care Dumnezeu lucrează în viața oamenilor. Am cunoscut-o pe Laura Hamilton cu ceva timp în urmă, de când suntem în conexie tot timpul cu directorul cu libertatea religioasă și președintele acestei asociații de libertate religioasă de pe partea de nord-west a Statelor Unite, Greg Hamilton. Am avut privilegiul să o întâlnesc pe Laura de câteva ori. Am stat împreună și am povestit câteodată, fie la un ceai, fie într-o ocazie diferită, și am descoperit în acest copil al lui Dumnezeu un suflet mare care bate pentru Dumnezeu. Aș dori să lăsați orice fel de prejudecată la o parte și să înțelegeți, să dați voie Duhului Dumnezeu să vă ajute să înțelegeți cât de spectaculos se ocupă Dumnezeu de fiecare suflet pe care vrea să-l recupereze din lumea aceasta. Sigur, detalii și amănunte le veți obține din prezentarea pe care dânsa o va face, este prima parte, urmând ca sabatul viitor după amiază să fie a doua parte. Și sunt convins că data viitoare nu veți veni singuri, veți veni și cu alți prieteni, pentru că este important să cunoaștem. La sfârșitul prezentării, sunt sigur că veți dori cu toată inima să intrați în posesia acestei cărți, Life in the Valley. Este pur și simplu detalii, peste detalii a tot ceea ce poate spune Laura. O să o găsim la ieșire când se termină programul din seara aceasta și nu vă uitați că nu aveți bani la dumneavoastră, vă puteți scrie pe listă și până sabatul viitor să puteți să aduceți banii, nu știu cât costă, ne va spune la sfârșit. Doresc binecuvântarea lui Dumnezeu și acum o chemăm pe Laura să urce pe platformă și împreună cu Artur care ne va traduce prezentarea. Thank you, Pastor Daniel, and everyone else for inviting me to come here today. Mulțumesc pastorului și tuturor că m-ați invitat astăzi să fiu cu voi aici. The Lord has done great things in my life, and I want to share that with you. Dumnezeu a făcut lucruri minunate în viața mea și vreau să vă împărtășesc acestea cu dumneavoastră. Can we open the door, because I have problems with my lungs? Thanks. Today's story is about the great things God has done in my life. Și povestirea de astăzi este despre lucrurile minunate pe care Dumnezeu le-a făcut în viața mea. The only way for you to understand the magnitude of God's greatness and the power of His Word is for you to know where I came from and where I am today. Și pentru ca voi să înțelegeți magnitudinea puterii lui Dumnezeu și ceea ce a făcut El prin cuvântul Său, trebuie să înțelegeți de unde vin și prin ce am trecut. Let me begin with where I am today. Să încep cu unde sunt astăzi. I have a bachelor's degree in chemical engineering. Am o diplomă de bachelor's în inginerie chimică.
I work for the federal government in the U.S. Army Corps of Engineers. Și lucrez pentru Guvernul Federal în US Army Corps, este partea armatei de ingineri. I've worked for 29 years with the federal government and I'm 1 year away from retiring. Și de 29 de ani lucrez pentru Guvernul Federal și într-un an voi ieși la pensie. I determine the amount of water that's spilled over the hydroelectric dams in the Pacific Northwest to help fish migrate to the ocean. Și ceea ce fac eu, determin, măsor câtă apă trece peste centralele hidroelectrice din zonă, ca să măsurăm și să determinăm, să ajutăm peștii din zonă să ajungă la ocean. I'm a committed Adventist and have been for 37 years. Sunt adventist devotat și sunt adventist de 37 de ani. As Pastor Daniel explained, I'm married to Greg Hamilton, who works for the North Pacific Union Conference of Seventh-day Adventists. Și așa cum și pastorul Daniel v-a spus, sunt soția lui Greg Hamilton, care lucrează pentru Uniunea Bisericii de aici din zonă, North Pacific. My husband pastored in the Nevada-Utah Conference for 9 years, and I was his supportive pastor's wife at his side. Și soțul meu a fost pastor în conferința Nevada, Utah, pentru 9 ani și am fost soția lui și l-am susținut alături de el pentru noi de 9 ani. If I stopped here, you would think very well of me. Dacă m-aș fi oprit aici în poveste, v-ați gândit că am avut o viață bună. But I'm not here to win your honor or your praise. Dar nu sunt aici ca să câștig laudele dumneavoastră. I came here to help you understand just how great the Lord Almighty is and how wonderful His Word is. Vreau să vă ajut să înțelegeți cât de măreț este Dumnezeu și cât de puternic este cuvântul Său. And in order for me to achieve this goal, I must tell you the whole story. Și ca să satisfac scopul acesta, trebuie să vă spun toată povestea. I will share with you the highlights of my story. Și o să vă spun părțile importante din povestea mea. But there are many things left out for the sake of time. Dar o să sar peste anumite lucruri din cauza timpului. Before I start, I must give a tribute to my loving, supportive husband who has gone through so much with me. Și înainte să încep, vreau să-i mulțumesc soțului meu care m-a susținut și a trecut prin atât de multe lucruri cu mine. My husband's a very wonderful man and I'm blessed greatly by God bringing him into my life. Soțul meu este un bărbat minunat și sunt binecuvântată foarte mult pentru că el este în viața mea. In John 8:32, the Bible says, "You shall know the truth, and the truth will set you free." În Ioan 8:32, Biblia ne spune, vei ști adevărul și adevărul te va face liber. Today, I'm going to tell you how God's Word, God and His power set me free. Și astăzi vă voi spune cum cuvântul lui Dumnezeu, Dumnezeu și puterea Lui m-a făcut pe mine liberă. In my life story, I learned the opposite of this statement. În povestea mea de viață am învățat lucrul invers față de ceea ce am citit din Biblie. The opposite is that error will enslave you. Partea diferită este că greșeala te va face sclav. So my story will show how truth sets you free and how error enslaved both my parents and their children. Și povestea mea vă va arăta cum adevărul te face liber și cum greșeala i-a făcut sclav și pe părinții mei și pe copiilor.
I was born the eighth child of 11 children born in 11 years to a devout German Catholic home. Am fost copilul numărul 8 din 11, care a fost născuți în 11 ani, dintr-o familie devotată catolică. My parents did not believe in birth control. Și părinții mei nu credeau în contraceptive. There's a whole story on why my parents stopped at just 11 children. Este o poveste lungă de ce părinții mei s-au oprit la 11 copii. My mother believed very much that birth control was a type of abortion and evil. Și mama mea credea că contraceptivele este o metodă de avort și este ceva rău. Because of this, my mother suffered in many ways. Din cauza aceasta, mama mea a suferit din multe motive. This idea my mother believed in as truth was actually error, and it enslaved her. Ideea aceasta pe care mama mea o credea ca adevăr era de fapt o greșeală și era un fals. My parents also believed that average people like us were not to own Bibles. Și părinții mei credeau că oamenii de rând ca noi nu trebuia să aibă o Biblie. Only priests do, and they were to teach you what truth is. Numai preoții au Biblii și numai ei te învață ce este adevărul. So, as a child, truth for me was what church leadership told me. Așa că pentru o vreme, ca copil fiind, adevărul era ceea ce biserica îmi spunea. I went to Catholic school until the third grade. Și am fost la o școală catolică până în clasa 3-a. At that time, the tuition cost went up 2.5 times in 1 year, so most of the children went to the public school. Și în vremea aceea, costurile școlare mai mult decât s-au dublat într-un an, așa că mulți copii s-au dus la școli private. Publice. Școli publice. My home of origin was violent and abusive. Și casa mea de origine era violentă și abuzivă. My father would beat my mother Tatăl meu o bătea pe mama mea and the children. și își bătea copiii. My father believed in the German parental practice of systematic beatings. Și tatăl meu credea în ideea germanică de a crește copiii prin bătaie sistematică. This is an example where error will enslave you. Și acesta este un alt exemplu în care ceva fals te face sclav. The children would protect our mother Copiii își protejau pe mama mea and the other children from being beaten. și pe ceilalți copii care erau bătuți. It was a war zone. I wasn't sure I would get out alive. Și era o zonă de luptă din care nu știam dacă o să ies în viață. I should tell you a small little story. Și vreau să vă spun o mică poveste. It had gotten so bad, Devenise așa de rău situația, an older sister and older brother decided that they would kill my father. o soră și un frate mai mare s-au decis să-l omoare pe tatăl meu. So they decided to shoot him. Și s-au hotărât să-l împuște. At gunpoint, he convinced them not to do it. În fața pistolului, tatăl i-a convins să nu tragă. It would go on into the future to where 4 different children told my father they were going to kill him. Și situația a continuat încât, de-a lungul timpului, 4 copii diferiți i-au spus tatălui că îl vor omorî. My goal in life was to become a nun until I was 14 years old. Și scopul meu în viață era să devin o călugăriță de când aveam 14 ani. I took my faith very seriously. Și mi-am luat credința foarte în serios.
I kept track of my spiritual condition, which you can do if you know how to rank your sins and what penalties go with which types. Și mi-am ținut cont de situația mea spirituală, dacă știi ce fel de păcate ai și ce fel de pedeapsă trebuie să primești în funcție de ce păcate faci. I tracked my spiritual condition for 7 years. Și mi-am monitorizat situația mea spirituală pentru 7 ani. I was in the positive for 2 days. Și în tot timpul acesta am fost în partea pozitivă doar pentru 2 zile. It made me feel like a deep, terrible sinner. Și m-a făcut acest lucru să mă simt ca un păcătos foarte teribil, păcătos adânc. I felt like I could never be good enough to please a demanding God. Și m-am simțit că nu voi fi niciodată atât de bun încât să îi fac pe plac unui Dumnezeu care cere. The more I tried hard, the more I failed. Și cu cât încercam mai din greu, cu atâta eșuam. The doctrine of salvation by works made me feel so guilty and condemnatory of myself that I suffered terribly. Și doctrina că ești salvat prin ceea ce faci m-a făcut să mă simt foarte rău și am suferit foarte mult. This is an example where error enslaves you. Acesta este un alt exemplu în care ceva fals te face sclav. Life in my home had gotten so bad, I decided it had to change. Și viața de acasă devenise așa de rea încât am decis că trebuie să se schimbe ceva. I could not endure it anymore. Nu am mai putut să sufăr. So I decided I would run away. Așa că am decis să fug de acasă. I was only going to be gone for about 3 days. Și plănuiam să fiu plecată doar pentru 3 zile de acasă. I would go down and we were living on a farm. Trăiam într-o fermă, pe o fermă. I would go down the road about a mile and just sleep in the fields for 3 days because I was very tired. Și mă gândeam să mă duc să merg cam la 1 milă de acasă și să dorm pe câmp pentru că eram obosită. We had 150 dairy cows, 200 beef cows, 400 pigs and 5,000 chickens. Și ferma în care trăiam avea 150 de vaci de lapte, 200 de vaci de carne, 400 de porci și 5.000 de găini. We worked 2,800 acres. Și lucram 2800 de acri de pământ. I worked very hard on that farm. Și am lucrat din greu în ferma aceea. I had to have things changed. Trebuiau ca lucrurile să se schimbe. So I packed enough food for 3 days and ran away. Și așa că am strâns mâncare pentru 3 zile și am fugit de acasă. I decided to come back right at the time my mother would be getting home from work. Și m-am decis să mă întorc acasă chiar în timpul zilei când mama mea se întorcea de la muncă. And I did. I came home and nobody had noticed I left. Și m-am întors acasă după 3 zile și mi-am dat seama că nimeni nu și-a dat seama că eu fusesem plecată de 3 zile de acasă. Nobody noticed I had ran away from home except my brother Bill, who did all my work. Și nimeni nu și-a dat seama că eu fugisem de acasă, în afară de fratele meu Bill, care în timpul acesta a făcut munca pe care trebuia să o fac eu. I milked cows for 3.5 hours in the morning and 3.5 hours at night. Și ceea ce făceam, mulgeam vacile 3 ore dimineața și 3 ore seara. So when I came back, Bill said, "Where'd you go?" Și când m-am întors, Bill m-a întrebat, unde ai plecat? I said, "Never mind." I-am spus, las. Nobody noticed. N-a observat nimeni. So obviously that didn't work because I was trying to get a change. Și, bineînțeles, asta nu a mers pentru că ceea ce încercam eu să fac este să fac o schimbare. So I decided I needed to try something else. Așa că m-am decis că trebuie să încerc ceva nou. Everybody knew what the problem was. Toată lumea știa care era problema. It was our father.
era Tatăl nostru. And we knew that if he was gone, life would be much better. Și știam că dacă El nu mai este, viața va fi mult mai bună. He had been gone a previous year to a mental hospital. Cu un an în urmă, el fusese plecat într-un spital psihiatru. Fusese internat acolo. So I was talking to my younger brother Mark Așa că vorbeam cu fratele meu mai tânăr, Mark, that we should kill him. că ar trebui să-l omorâm. Mark agreed. Și Mark a fost de acord. So we were putting together our plan to do this. Și plănuiam cum să facem acest lucru. And our older sister Lois overheard it. Și sora noastră mai mare a auzit ceea ce noi plănuiam. She convinced us that we couldn't do this because we would go to prison. Și ne-a convins că nu puteam să facem acest lucru pentru că ne duceam la pușcărie dacă făceam aceasta. So we decided we couldn't. Așa că am decis că nu putem să facem asta. But I still needed things to change. Dar eu aveam nevoie ca lucrurile să se schimbe. So I decided I was going to commit suicide. Așa că m-am gândit să mă sinucid. There are 7 steps to suicide. Sunt 7 pași să te sinucizi. You plan when, where, how, Plănuiești unde, când, cum and you leave a note. și lași o notă. And the 6th step is leaving the note, Și pasul a 6-lea este să lași nota and the 7th one is doing it. și pasul a 7-lea să faci faptul. I had gotten to the plan where I had gotten to the point where I had planned everything I was going to do, and I was writing my note. Și ajunsesem în momentul în care făcusem toți pașii și îmi scriam nota de sinucidere. An incredible thing happened. Și un lucru incredibil s-a întâmplat. As I was writing the note, I got a thought in my head. În timp ce scriam nota aceasta de la revedere, mi-a venit un gând în minte. It was a very emphatic thought in my head. Și era un gând foarte puternic în mintea mea. It said, "Don't do it. Și gândul îmi spunea, nu o face. They would like it." Le-ar place să faci asta. It was really a shock to me Și era ca un șoc pentru mine, because for me it was a decided issue. It was not open. că pentru mine acest fapt era decis, nu era deschis la a te răzgândi. It came again. Și gândul a venit din nou. Don't do it. They would be happy. Nu o face, vor fi fericiți ei. I decided to start talking back to it. Și m-am gândit să răspund acestui gând. I asked it who would be happy. Și m-am întrebat, cine va fi fericit? My parents would not, my family would not. They would be ashamed. Părinții, familia mea nu vor fi fericiți dacă eu nu mai sunt, vor fi doar rușinați. It wouldn't answer me. Și gândul nu mi-a răspuns. So I started talking back to it again. Așa că am spus din nou, I said, I cannot take my life the way it is. It must change. am spus în mintea mea, nu pot să mai trăiesc viața așa cum este până acum, trebuie să fac o schimbare. And the voice then said to me, Apoi vocea mi-a spus, become great. Become a success in life. Pick something and become great. trebuie să devii un succes în viață, alege ceva și devină un minunat. Măreț. I stopped and thought, this is a great idea. Și m-am oprit și m-am gândit, aceasta este o idee minunată. So then I started thinking, what does it mean to become great and successful? Și apoi m-am gândit, ce înseamnă să fii măreț, să ai succes? I decided it was 3 things. Și m-am decis că această întrebare are 3 răspunsuri, sunt 3 lucruri. I needed to be rich,
beautiful, and sophisticated. Trebuie să fiu bogată, frumoasă și sofisticată. I threw the love of religion out and replaced it for the love of money. Și am aruncat dragostea de religie și am înlocuit-o cu dragostea de bani. I was going to get rich. Eu urma să devin bogată. Asta era gândul meu. The hatred that I lived enslaved me, so I was not able to love anyone but money. Ura cu care trăiam m-a făcut sclavă, așa că nu puteam să iubesc pe nimeni decât să iubesc banii. I would never have left the Catholic Church. I would have stayed unless there was a serious cause. Nu aș fi plecat niciodată din Biserica Catolică, aș fi stat decât dacă ar fi fost un motiv foarte serios să plec. The abuse and the salvation by works became the reasons for me to search for a better understanding of truth. Și abuzul care îl sufeream și salvarea prin fapte a fost ceea ce m-a făcut să caut ceva mai bun. I graduated from high school and went to college to study medicine. Am terminat colegiul și apoi m-am dus să studiez medicină. Who makes more money than doctors? Cine face mai mulți bani decât doctorii? I was having to put myself through college because my parents gave all the children nothing. Și a trebuit să îmi plătesc singură școala pentru că părinții mei n-au dat niciun copil nimic. So I was working part-time and going to school full-time, and I had to make A grades. Și trebuia să muncesc part-time și să mă duc la școală full-time și trebuia să am și note de A. After 2 years of doing this, I couldn't keep it up. Și după 2 ani de am lucrat și am merge la școală, nu am putut să țin pasul. So I switched to chemical engineering with the intent of getting the first degree and paying it off working as an engineer. Și am schimbat domeniul și m-am gândit să devin un inginer chimic și să am o diplomă și apoi să lucrez ca să-mi plătesc școala. After I paid off the first degree, then I was going to go back to school to go medical school. Și planul meu era că după ce îmi plătesc prima diplomă, pot să am un serviciu și să mă întorc din nou la școală să devin doctor. When I was in college, Când eram la facultate, I missed Mass for the first time in my life. nu am fost la biserică duminica pentru prima dată în viață. I was taught that if you ever miss Mass, God would strike you dead. Și ceea ce am fost învățată de mică este că dacă lipsești la slujba de duminică de la Biserica Catolică, Dumnezeu te va omorî. Because I grew up in a German culture, I drank a lot of alcohol. Și pentru că am crescut într-o cultură germanică, am băut mult alcool. One Saturday night I had drank heavily. Și într-o sâmbătă după amiază, sâmbătă seara, băusem mult. I missed Mass the next morning. Și a doua zi dimineață nu m-am mai trezit și nu m-am dus la biserică. I slept through it. Am dormit în toată dimineața duminică. I woke up and I had missed the last Mass. Și m-am trezit și mi-am dat seama că am pierdut și ultima slujbă din zi. I was scared that I was going to get killed by lightning or a car wreck or something terrible. Și eram foarte speriată, credeam că o să fiu omorâtă de fulger, de un accident de mașină sau ceva teribil. I decided not to leave my dorm room any more than I had to. Și m-am decis să nu mai plec din camera de la facultate decât unde am nevoie. Nothing happened. Și nimic nu s-a întâmplat. All week, nothing happened. Toată săptămâna nimic nu s-a întâmplat. The next Sunday, Duminica următoare, I really thought about this. chiar m-am gândit la lucrul acesta. I skipped Mass on purpose. Nu m-am dus la slujbă intenționat de data asta. I didn't get killed. Nu am fost omorâtă. I skipped Mass for the next 4 months. Și nu am sărit peste biserică pentru 4 luni de zile. I didn't get killed. Și n-am fost omorâtă.
I realized they had lied to me. Și am realizat că am fost mințită. The truth is, God doesn't kill you for missing Mass. Și adevărul este că Dumnezeu nu te omoară pentru că nu te duci la slujbă. When you know the truth will set you free. Când știi adevărul, adevărul te va face liber. All of my understanding was based on what the nuns and the priest said. Și până atunci toată înțelegerea mea despre adevăr era bazat pe ceea ce preotul și măicuțele îmi spuseseră. I know this sounds like a silly story, but it was devastating to my faith. Știu că sună ca o poveste amuzantă, dar această realitate era devastatoare pentru credința mea. As a result, I began to search for universal truth for the next 5 years. Și ca rezultat a ceea ce s-a întâmplat, pentru următorii 5 ani am început o căutare pentru adevărul universal. I went to every church in the Yellow Pages, read their history, doctrines, and development. Și m-am dus la fiecare biserică în acest timp din Cartea Galbenă și am citit doctrinele lor și istoria lor. I'm an avid reader. Îmi place să citesc foarte mult. I started studying world religions. Am început să studiez religiile lumii. I read the world religions' sacred writings, their history, and everything about them. Și am citit cărțile sfinte ale fiecărei religii, istoria lor și tot ceea ce puteam să citesc despre religiile lumii. I left Christianity. Am plecat de la creștinism. In my search, I learned a lot about religion. Și în căutarea mea am învățat multe lucruri despre religie. I began to question everything I was taught. Și am început să pun sub semnul întrebării tot ceea ce am fost învățată. I became very interested in Buddhism. Și am devenit foarte interesată în budism. I did yoga. Am făcut yoga. And I had a guru. Și aveam un guru. When I was taking private lessons with the guru, I had a vision. Și când aveam lecții private cu un guru, am avut o viziune. This whole time I was searching for truth. Tot acest timp eu căutam adevărul. When I was doing this yoga, Și în timp ce făceam această practică de yoga, I began to see these two double-breasted doors. am început să văd niște uși duble. And there were like clouds all around the double-breasted doors. Și erau nori în jurul acestei uși ca niște sâni. And the double doors opened up. Și acest uși s-au deschis. A little me walked out. Și o fetiță mică, care eram de fapt eu, când eram mică, a ieșit. And she began to say, Și a început să-mi spună: "This is truth. I will tell you what truth is. acesta este adevărul, îți voi spune eu ce este adevărul. Truth is what you see and hear and feel and experience. Adevărul este ceea ce vezi, ce simți și ceea ce experimentezi. This alarmed me, Și această viziune m-a alarmat. scared me because this is not how I wanted to learn truth. Și m-a speriat pentru că nu era modul în care eu vreau să aflu adevărul. So I quit yoga and went to the guru and told her what I was seeing. Și am oprit să mai fac yoga și m-am dus la guru și am spus ei ceea ce vedeam. And the guru said, "Oh, this is wonderful. Și guru a spus: "Oh, este minunat ceea ce se întâmplă. You have just reached the second level of enlightenment. Tocmai ai atins al doilea nivel de a te lumina. And if you go through 8 levels of enlightenment, you reach godhood." Și dacă treci prin 8 nivele, ajungi să fii ca Dumnezeu And you become God. și devii Dumnezeu. She then said, "You are holy." Și apoi mi-a spus: "Tu ești sfântă." I thought about how much hate I had in my heart for my father. Și m-am gândit cât de multă ură aveam în inima mea pentru tatăl meu. And thought, I am not holy. Și am spus: "Doamne, eu nu sunt sfântă."
I know what holy is, and I'm not it. Știu ceea ce să fii sfânt și eu nu sunt sfântă. I left Buddhism and would never have anything to do with it again because that scared me so much. Am plecat de la budism și n-am mai vrut de a face ceva cu budismul pentru că experiența aceasta m-a speriat foarte mult. There were two things I took out of Buddhism. Și sunt două lucruri care am învățat de la budism. That's where I became a vegetarian. Atunci am devenit vegetariană. And the second one is that Buddhists believe truth is extremely important. Și al doilea lucru care am învățat este că budiștii cred că adevărul este foarte important. And what you do with truth will determine your life. Și ceea ce faci cu adevărul va determina viața ta. I deeply believe this. Și cred cu adevărat acest lucru. And so I decided that I needed to search for truth. Așa că m-am decis că trebuie să găsesc adevărul. But it was not in Buddhism. Dar nu era adevărul în budism. I graduated from college as a chemical engineer and moved to Bakersfield, California. Am graduat ca inginer chimic și m-am mutat în Bakersfield, în California. I went to work for Getty Oil Refinery. Și m-am dus și am luat un job la o companie numită Getty Oil, o rafinărie. At that point, I had gone through all of the churches in Yellow Pages. Și în momentul acesta eu deja trecusem cam prin toate bisericile din paginile galbene. I had already studied world religions. Deja studiasem religiile lumii. I didn't know where else to go to look for truth. Nu mai știam unde să mă duc ca să găsesc adevărul. So I went back to the Yellow Pages again. Așa că m-am întors din nou la cartea cu paginile galbene. And I started trying to find churches that I had not gone to yet. Și am început să mă uit după biserici care chiar nu fusesem la ele până atunci. I went through 3 different cities' Yellow Pages. Și m-am uitat la paginile galbene de la 3 orașe diferite. So I started to attend a few churches that were very small churches Și am început să mă duc la niște biserici care erau foarte mici, that I had not gone to before. la care nu fusesem înainte. At one of them, they said that if you are not a member of the Missouri Synod Lutheran Church, you were lost. Una dintre ele spunea că dacă nu ești membru la biserica cea luterană specifică, ești pierdut. I didn't believe that. Nu am crezut aceasta. Many churches say that if you're not a member of their church, you're going to hell. Și multe biserici spun că dacă nu ești membru la biserica lor, te duci în iad. I don't believe that. Nu cred asta. God's got his children everywhere. Dumnezeu îi are pe copiii săi peste tot. I got so mad, I walked out. A fost așa de mânioasă încât am ieșit din biserică. That was the first time I ever walked out of a church Era service. prima dată când am ieșit în timpul serviciului din biserică. So then I sat down and I decided, what do I really believe? Și apoi am stat și m-am gândit, ce cred eu cu adevărat? I've heard what everyone thinks. Am auzit ceea ce restul lumii crede, I've read what they all believe. am citit ceea ce ei toți cred. I decided that there were 3 things I was absolutely positive of. Și am decis că sunt 3 lucruri de care eram foarte sigură. The first one is that God exists. Primul era că Dumnezeu există. This was big for someone who was a chemical engineer. Și acest lucru era un lucru mare pentru un inginer chimic. I knew God as a little girl, and he was a very wonderful, loving person. Am cunoscut pe Dumnezeu prima dată când eram o fetiță mică și știam că El este o persoană foarte minunată. I was looking for the God I knew as a little girl. Și îl căutam pe Dumnezeul pe care îl cunoscusem ca o fetiță, I didn't know where to find him. dar nu știam unde să-L găsesc. I didn't know his name. Nu știam numele I didn't know where to go. și nu știam unde să mă duc. The second thing I believed Al doilea lucru pe care eu îl credeam was that there are universal laws.
este că există legi universale. Whether you obey them or not, you will reap the consequences of your choice. Chiar dacă le urmezi sau nu, vei primi consecințele deciziei tale. If you jump off the cliff, you will hit the bottom because the law says so. Dacă sari de pe un deal, după un munte, cazi în prăpastie, pentru că așa spune legea. If you eat too much, you get fat. Dacă mănânci prea mult, devii gras. If you drink too much, you get drunk Dacă bei prea mult, te îmbeți. because the laws say so. Pentru că legea universală așa spune. So why be stupid? Așa că de ce să fii prost? Keep the law so you don't suffer. Urmează lege, ține legile ca să nu suferi. So I believed in universal laws that apply to everyone, Așa că am crezut în legi universale care se aplică tuturor. no matter who you are or where you live. Indiferent de cine ești și unde trăiești. And they're absolute through all time and space. Și sunt legi absolute de-a lungul timpului și spațiului. The third thing I believed in Și al treilea lucru pe care eu îl credeam was God was as just as the US Supreme Court. Dumnezeu este la fel de drept ca Curtea Supremă din America. And because of this, he would not burn you in hell forever. Și din acest motiv, El nu poate să te ardă în iad pentru totdeauna. If a person sinned for 80 years, Dacă o persoană păcătuiește pe timp de 80 de ani, a just US Supreme Court would give him a lifetime. un judecător din Curtea Supremă a Americii care e drept, îi dă o pedeapsă de o viață. Not billions and trillions of years in a burning hell. Nu miliarde și triliarde de ani într-un iad care arde. I decided that was all false. Am decis că acest lucru este fals. Reincarnation made more sense to me. Reîncarnarea făcea sens pentru mine, avea sens. Because of my idea about this burning in hell forever, Din cauza motivului că credeam ideea aceasta că iadul în care arzi pentru totdeauna nu este adevărat, I rejected most of Christianity. am respins majoritatea religiilor creștine. When I graduated from college Când am graduat de la facultate and moved to Bakersfield, I met a young man. și m-am mutat în California, m-am întâlnit cu un tânăr. His name was Mike, and he was a Seventh-day Adventist. Numele lui era Mike și era adventist de ziua 7. Mike invited me to the Seventh-day Adventist Church. Și Mike m-a invitat la biserica adventistă. Somehow I missed the Seventh-day Adventist Church in the Yellow Pages. Cumva, nu știu cum, am sărit peste biserica adventistă de ziua 7 în paginile galbene. So I had not ever heard of them. Așa că nu auzisem de ei. Neither had I investigated any of their ideas. Și nici nu studiasem doctrinele lor. So I went to church with Mike, Așa că m-am dus la biserică cu Mike and the first sermon I heard was on the state of the dead. și prima predică pe care am auzit era de starea morților. I was very impressed. Am fost foarte impresionată. The understanding that people rest in the grave Înțelegerea că oamenii se odihnesc în mormânt and then the judgment comes and God gives people a judgment according to their deeds was just in my mind. și faptul că apoi va veni o judecată și Dumnezeu îi va judeca pe toți în mod drept, era un lucru corect în mintea mea. Mike and I began to date. Și eu și Mike am început să ne vedem. Mike gave me a Bible. Și Mike mi-a dat o Biblie. I had read the other world religions' sacred writings, but not the Bible. Citisem toate cărțile religioase ale altor religii lumești, dar nu Biblia. I decided that I should read the Bible. Și m-am decis că ar cam trebui să citesc Biblia. I'm a pretty good reader. Și sunt un cititor destul de bun. So I thought I could read it in a couple days. Și așa că m-am gândit că pot să o citesc în 2 zile.
Yeah, it took a whole lot longer. Dar a luat mult mai mult timp. But as I was reading that Bible, Dar în timp ce citeam acea Biblie, I came to a beautiful statement. am ajuns la o propoziție foarte frumoasă. In John 15:7, Ioan 15:7. Jesus is talking, Iisus vorbește and he said, "Ask whatever you wish, and it'll be done for you." cere tot ceea ce vrei și se va face pentru tine, se va întâmpla. Și vei primi. I thought, wow. Și m-am gândit. Then I read another text in John 16, verse 23. Și apoi un alt verset în Ioan 16:23. If you ask the Father for anything, he will give it to you in my name. Dacă cereți Tatălui orice, El vă va da vouă în numele meu. Until now, you have asked for nothing in my name. Până acum n-ați cerut nimic în numele meu. Ask and you will receive, Cereți și veți primi. that your joy may be full. Și bucuria voastră să fie plină. I had no reason to believe in the Bible. Nu aveam niciun motiv să cred în Biblie. I had no reason to believe in Jesus. Nu aveam niciun motiv să cred în Isus. But I was an alcoholic. Eram alcoolică. I was battling a craving right then. Și mă luptam cu o poftă chiar și atunci. I could not make 24 hours without alcohol. Nu puteau să treacă 24 de ore fără să beau alcool. So I said, God, Așa că am spus, Dumnezeu, if you're listening and if you care, and if Jesus is your son, and if the Bible is your word, get rid of the alcohol in my life. dacă Tu existi și dacă Tu mă auzi și dacă Isus este Fiul Tău, scapă de alcool din viața mea. It's destroying me and I can't live without it. Mă distruge și în același timp nu pot să trăiesc fără. I have tried several programs to quit and can't. Am încercat diferite programe de a renunța la alcool și am eșuat. It's destroying me and I'm desperate. Mă distruge și sunt disperată. Please get it out of my life. Te rog, scoate-l din viața mea. The craving that I was battling Pofta cu care mă luptam was instantly gone. a dispărut în mod instant. I never had it back again. Și n-a mai revenit niciodată. I've never drank alcohol since that moment. Și n-am mai băut alcool din momentul acela. Praise God. Domnul să fie lăudat. Praise God. But I thought, wow, Dar m-am gândit, wow, I can't make it 24 hours, so let's see how I do the next 24 hours. am reușit 24 de ore, dar să vedem ce se întâmplă în următoarele 24 de ore. 24 hours, no craving for alcohol. Și au trecut și nu am avut nicio poftă de alcool. But usually, if I didn't drink alcohol, I ate compulsively. Dar de obicei, dacă nu beam alcool, mâncam în mod compulsiv, adică mâncam mult. And I was really craving to eat compulsively. Și aveam o poftă de a mânca foarte mult. I didn't want to get fat, so I always drank the alcohol. Înainte nu vreau să mă îngraș, așa că când venea pofta, beam alcool. So I prayed, God, you did really great on bad habit number 1. Și m-am gândit și m-am rugat, Doamne, ai făcut minune la prima poftă numărul 1. Let's move on to bad habit number 2. Hai să mergem la pofta rea numărul 2. Obiceiul rău. I'm craving to eat right now and I don't need to. Please take it away. Am poftă să mănânc acum, dar n-am nevoie. Te rog, ia această poftă de la mine. And it was instantly gone. Și în momentul acela a dispărut, instant. I thought, wow, Și m-am gândit, wow, what power in prayer. ce putere are rugăciunea. And I thought, okay, I can't make it 24 hours without this. Și m-am gândit, nu pot să supraviețuiesc 24 de ore fără rugăciune.
24 hours later, I have no craving for either one now. Să supraviețuiesc 24 de ore fără poftele acestea, așa că au trecut 24 ore și n-au avut nici una din aceste două pofte. I was so impressed with the power of God. Și eram foarte impresionată de puterea lui Dumnezeu. I said, okay, God, I have 50 bad habits. Și apoi am spus, ok, Dumnezeu, Doamne, am 50 de obiceiuri rele. Here they all are. Uite-le pe toate. Get rid of them. Scapă-mă de ele. They didn't go away fast. N-au dispărut așa de repede toate. None of them did. Niciunul n-a dispărut de fapt. It showed me the power of God. Dar această experiență mi-a arătat puterea lui Dumnezeu. The power of his prayer, power in his word. Puterea rugăciunii, puterea cuvântului său. And that God cares about us. Și mai ales că Dumnezeu îi pasă de noi. He wants to set us free what is enslaving us. Și vrea să ne scape, să ne facă liberi de orice lucru care ne face sclavi. I had found freedom that was just wonderful. Și tocmai găsisem libertatea care era minunată. I was so impressed. Eram foarte impresionată. Impressed with the Bible, prayer, God. Eram impresionată de Biblie, de rugăciune, de Dumnezeu. Mike invited me to church. We started going regularly. Și Mike a continuat să mă invite la biserică și am început să merg la biserică în mod regulat. So I started going. Așa că am început să merg. I had been going several months Și trecuseră câteva luni de când mergeam la biserică, when I had a car wreck. când am avut un accident de mașină. If it wasn't for the seat belts and the grace of God, I would have died. Și dacă nu era pentru centura de siguranță și pentru mila lui Dumnezeu, aș fi murit. What happened in that car wreck? Ce s-a întâmplat în acel accident de mașină? I was driving from Santa Barbara, California to Bakersfield. Mergeam din Santa Barbara, California, până în Bakersfield, California. There are two routes. Sunt două rute. One is the freeway route and the other is through the mountains. Una este ruta pe autostradă și apoi este o rută pe drumul prin munți. The mountain route is shorter Ruta prin munți este mai scurtă and quicker, și mai rapidă, but it's switchbacks all the way. dar sunt serpentine. I decided to take the mountainous route. Și m-am gândit și m-am decis să iau ruta prin munți. So I was going through these switchbacks. Și mergeam prin aceste serpentine cu mașina And as I came around one switchback, și cum am ieșit dintr-o curbă, I saw a car coming, swerving in the road. am văzut o mașină venind, trăgând stânga-dreapta. Because it was mountainous routes, there were only one lane each direction. Și pentru că era un drum de munte, era doar o singură bandă pentru fiecare direcție. One side was the mountain like that, Într-o parte era muntele drept, așa, and the other side was about a 500-foot drop. cealaltă parte era o prăpastie de 500 de feet. And so I was trying to get next to the mountain. Așa că încercam să stau lângă munte. There was only about a foot shoulder. Și banda de refugiu era doar de un fut. I was trying desperately to stop. Încercam disperat să mă opresc. The other vehicle, a Jeep, came swerving down the road. Și cealaltă mașină, un Jeep, a venit mergând iratic, în mod iratic. He hits the embankment on the drop side and bounces off of it. Lovește bariera, partea cu prăpastia și se sare din barieră. He starts to go up the mountain, you know? Și sărind din barieră, începe să ducă în sus pe munte, pe peretele muntelui. Because the mountain was so steep and he's trying to drive over it, he flipped down. Și
pentru că încerca să urce pe munte și era așa abrupt, mașina s-a dat peste cap. I happened to drive right underneath him, Și tocmai se întâmpla că eu mergeam sub el. and his car came down on top of mine. Și mașina lui a venit peste mașina mea. So my car was smashed about that, Și mașina mea a fost torcită cam la înălțimea aia. and I was in it. Și eu eram acolo. So the man who hit me jumped out Și omul care m-a lovit a sărit din mașină. and said, I am so happy you were there. Sunt așa de fericit că ai fost acolo. If you had not been there, I would have gone over the side of the mountain and died. Dacă tu nu erai acolo, aș fi căzut în prăpastie și aș fi murit. He was just fine. El n-avea nicio problemă, n-avea nicio răzgârietură. But I was trapped in my car and hurting. Dar eu eram blocată în aceste fiare și mă durea. I had some injuries. Și aveam lovituri. And so they had to cut me out of the car. Și trebuie să tai mașina din jurul meu ca să mă scoată. And obviously they totaled my car. Și bineînțeles că au distrus mașina. I thought about that after after I got out of the hospital. Și după ce am ieșit după o vreme din spital, m-am gândit la experiența aceasta. If I had died, Dacă aș fi murit, I would never have lived. n-aș mai fi trăit. All of my life and my decision was based on what my family believed and thought. Și toată viața mea și deciziile mele până în acest moment ar fi fost bazate doar pe ceea ce familia mea a crezut și a trăit. If my family did not approve, I didn't do it. Dacă familia mea nu era de acord, eu nu făceam un lucru. So the whole time I was investigating other religions and denominations, they knew nothing. Și în tot acest timp cât eu exploram alte religii și alte crezuri, ei n-au știut nimic. I knew that if they found out, I would be disowned. Și știam că dacă ei aflau, aș fi fost dezmoștenită. It was not an option to leave Catholicism. Nu era o opțiune de a pleca din Biserica Catolică. I knew that if I left Catholicism, Știam că dacă plec de la catolici, it would cost me all I had. mă va costa tot ceea ce am. So one does not do that freely. Și o persoană nu face acest lucru în proprie voință. But I thought about that car wreck. Dar m-am gândit la acel accident de mașină. I would never have done what I wanted to do in life. Aș mai fi făcut ceea ce vreau să fac în viață. If I had died, I would not have lived my life. Dacă eu muream în momentul acela, mă simțeam ca și cum nu mi-aș fi trăit viața. I saw this as a major problem. Și am văzut lucrul acesta ca o problemă majoră. Things had to change. Lucrurile trebuia să se schimbe. In my family, it was not okay to be a vegetarian. În familia mea nu era ok să fii vegetarian. It wasn't okay to be different. Nu era ok să fii diferit. All of my siblings married people from the hometown. Și toate frații și sorele mele s-au căsătorit cu oameni de acolo, din zonă, din They all sat. married German Catholics. Și toți erau catolici germanici. I knew that it would cost me greatly if I ever followed truth as I understood it to be. Și știam că o să sufăr și o să plătesc mult dacă acceptam adevărul așa cum îl credeam. That car wreck was extremely important. Și accidentul acela de mașină a fost foarte important. It made me realize I had to do what I wanted to do in life. M-a făcut să realizez că trebuie să fac ceea ce vreau să fac în viață. After that car wreck, I developed a motto for life.
După acel accident de mașină, am făcut un model de viață. And I live by it daily. Și am trăit după acest model de viață în fiecare zi. If I die tomorrow, I will be happy with how I lived today. Dacă mor mâine, voi fi fericită așa cum am trăit astăzi. I encourage everyone to follow that. Și încurajez pe toți să aveți acest principiu de viață. Because of the car wreck, Din cauza accidentului, my body has never been the same. corpul meu nu mai este la fel. I had trained for marathons. Mă antrenasem până atunci pentru un maraton, I could never run again. nu mai puteam să alerg acum. For those who know how wonderful running can be, Pentru cei care știți cât de minunat poate să fie alergatul, this was a great loss for me. era o mare pierdere pentru mine. Anyway, what time is it? Cât este ceasul? 7:07. Should we take a break? Okay, because okay. Because I was wondering if we should take a break. Because no. Okay. Okay. Yeah, let me take a break. Let me take a break. O scurtă pauză. Just a second, everybody. I need a break. Do you need a chair? No, no. No, I'm good. They're proposing, should we sing a song as a break and then we can continue? No, let's go. Okay. I went to church with Mike, Așa că am continuat să merg la biserică cu Mike and they announced that there was a citywide evangelistic series going on. și au anunțat că vor fi niște serii evanghelistice în tot orașul. There were 5 churches going together to do this Daniel and Revelation seminar. Și erau 5 biserici adventiste care se uneau să facă acest seminar despre Daniel și Apocalipsa. I decided to go. Și m-am decis să merg. It started about right when I had my car wreck. Și a început acest seminar chiar în perioada când am avut accidentul. And so for the first 2 weeks I couldn't go. Așa că pentru primele 2 săptămâni n-am putut să merg. It was one of those long evangelistic series for 8 weeks. Și era o serie de 8 săptămâni evanghelistice. I missed the first 2 weeks. Și am pierdut primele 2 săptămâni. When I started to go, they were talking about Bible prophecy and how Catholicism and the Catholic Church were in it. Când m-am dus eu, vorbeau despre profeția biblică și cum Biserica Catolică este în Biblie, în profeție. I could not believe what I heard. Și nu venea să cred ceea ce auzeam. I had read the history of Catholicism. Citisem istoria catolicismului, I had read the history of Protestantism. citisem istoria protestantismului, I knew what they all believed știam ce ei credeau fiecare and why they believed it. și de ce credeau aceste lucruri. When I heard these presentations on Bible prophecy, Când am auzit aceste prezentări de profeție biblică, I was shocked. am fost șocată. I was shocked that anybody knew this stuff. Am fost șocată că cineva știa aceste lucruri. I was shocked people were saying it in public. Și eram șocată că oamenii vorbeau despre aceste lucruri în public. I was really shocked it was in the Bible. Și că ceea ce auzeam este în Biblie. When they were talking about the evil doctrines that the Catholic Church held, Și când vorbeau despre doctrinele satanice pe care Biserica Catolică le are, I thought I knew this, I lived it. am gândit, știu acestea, pentru că eu am trăit aceste adevăruri. I thought they don't know how true this is. Și m-am gândit,
Ei nu știu cât de adevărat este ceea ce spun. I knew. Eu știam. It was all I could do to stay sitting Și tot ceea ce puteam să fac este să stau pe scaun and not stand up and say, "You have no idea how true this is." și să nu sar în picioare și să spun, nu aveți nicio idee cât de adevărat este ceea ce spuneți. I was listening night by night. M-a ascultat seară de seară. I thought, they believe like I do. Și m-am gândit, ei cred așa cum cred și eu. There were about 1,000 to 2,000 people at this evangelistic series. Și participanții la această serie evanghelistică erau de cam 1000-2000 de oameni. It was in the Civic Auditorium of Bakersfield, California. Era într-o sală de auditorium civică publică din Bakersfield, California. And so the evangelist was up on the stage, Așa că evanghelistul era pe scenă and it was light up there and dark where we were. și era lumină pe scenă și mai întuneric unde erau oamenii. My girlfriend and I would go and sit in the very back. Și prietena mea, care mergea cu mine, stăteam pe ultimul rând din spate. I did not want anyone to talk to me. Nu vreau ca nimeni să vorbească cu mine. I did not want anybody to put any pressure on me. Și nu vreau ca nimeni să pună niciun fel de presiune asupra mea. I just wanted to slide in and slide out. Vreau să intru ușor și să ies ușor de acolo. So one night, my girlfriend and I were listening to the presentations. Și într-o seară, eu și prietena mea ascultam la prezentare. The evangelist said something that I didn't understand. Evanghelistul care vorbea a spus ceva care nu am înțeles. I decided to get in line to talk to him. Și m-am decis să mă pun în linia la sfârșit ca să pot să vorbesc cu el. When I got up to talk to him, Și când am ajuns să vorbesc cu el, the evangelist said to me, "I am so happy you're in line. evanghelistul mi-a spus, sunt așa de fericit că ești în linie. I needed to talk to you." Aveam nevoie să vorbesc cu tine. I started to ask my question, but he said he really needed to talk to me. Am început să spun întrebarea, dar el oarecum a zis, nu, am nevoie să vorbesc cu tine. He said, "What church are you a member of?" M-a întrebat, de la ce biserică vii tu? I said, "I'm not a member of any church." Am spus, nu sunt membru la nicio biserică. He asked me what was I raised. Și m-a întrebat, în ce biserică ai fost crescută? I told him I was raised a Catholic. Am spus că a fost crescută în biserica catolică. He said, "Well, I must have surprised you with the history of the Catholic Church." Și a spus, poate te-am surprins cu istoria bisericii catolice. I said, "No, I've read it all. Am spus, nu, am citit-o pe toată. I'm not Catholic." Nu sunt catolică. He says, "Well, look, Apoi a spus, when I was up there speaking, I saw your face out of the crowd 3 times. în timp ce eu vorbeam pe scenă, ți-am văzut fața în mulțime de 3 ori. I knew I needed to talk to you. Am știut că trebuie să vorbesc cu tine. I needed to tell you that you need to get baptized right away and don't wait. Trebuie să spun că trebuie să te botezi cât de repede și nu trebuie să aștepți. This really upset me Și acest lucru m-a supărat foarte mult, because I had decided to wait. pentru că decisesem să aștept 2 years. 2 ani. I was going to find a different job Vreau întâi să iau un alt serviciu, because I worked about 50 to 60 hours a week at the refinery. pentru că la firma unde lucram 50-60 de ore pe săptămână. So the Sabbath was an instant problem for me. Așa că sabatul era o problemă din start pentru mine. And then I knew I would be disowned. Și știam că voi fi dezmoștenită. So I wanted to start warning my family. Așa că vreau să am timp să avertizez pe familia mea. So I was going to take the next 2 years to kind of try to fix this. Și vreau ca în următorii 2 ani să rezolv aceste probleme. So when the evangelist said I needed to get baptized right away,
Și când evanghelistul a spus că trebuie să mă botez imediat, I thought, how did he know I was going to wait? m-am gândit, cum a știut el că eu mă gândeam să aștept? I had told no one. N-am spus nimănui. I went in and out quickly so nobody would even know me. Intram și ieșeam foarte ușor și repede ca să nu mă cunoască nimeni. How could he have seen my face? Cum a văzut el fața mea? We sat way back in the back where it was dark. Am stat pe ultimul rând în spate, unde era beznă. He had to have seen my face shining out of the crowd. Ca să-mi vadă fața, trebuia să o vadă luminată din mulțime. This came across to me as way too supernatural. Și acest lucru l-am înțeles ca cam prea supernatural. Because of my experience with the supernatural in Buddhism, Din cauza experienței cu supernatural din budism, which scared me. care m-a speriat. Because of my experience with the supernatural and the occultic. Și prin experiența care am avut-o cu supernaturalul în modul de ocultism, It scared me. m-a speriat. I don't have time to talk about my experience in the occult, but it's very dangerous. N-am timp acum să vă spun toată experiența despre cum am experimentat ocultismul, dar este foarte periculos. It was there that I learned that there was a dark side. Acolo am învățat că este o parte rea, o parte neagră And you want nothing to do with it. și nu vrei să dea face cu partea aceea. There is power in it, Este putere în partea aceea, but it's dangerous. dar este periculoasă, nu vrei nimic de a face cu acea parte. So when the evangelist was telling me that I needed to get baptized, it scared me. Așa că când evanghelistul mi-a spus că trebuie să mă botez, m-a speriat. My only encounter with supernatural was from the dark side. Și până atunci, singura experiență cu supernaturalul a fost din partea negativă, partea rea. So I decided to leave that evangelistic series and never come back. Și m-am decis să plec de la acea serie și să nu mai mă întorc niciodată. So I left. Așa că am plecat. The next night, instead of going to the evangelistic series, my girlfriend and I went shopping. Și următoarea seară, în loc să mergem la seria evangelistică, eu și prietena mea ne-am dus la cumpărături. Because my car was totaled, we went in my girlfriend's car. Și pentru că mașina mea tocmai fusese distrusă în accident, am fost cu mașina prietenei mele. We parked at the mall right next to this 3-lane road each direction. Și am parcat la mall, aproape de bulevardul care avea 3 benzi în fiecare sens. When she parked, I got out of the car and stood up. După ce a parcat, am ieșit din mașină și am stat în picioare. But because we were parked right by that street, Dar pentru că eram chiar lângă stradă, I was facing the street. eram cu fața spre stradă, cum am ieșit din mașină. There was a blind man who was trying to cross the street. Și am văzut că era un om orb care încerca să treacă strada. About 25 feet from me, a car came and smashed him. Cam la 25 de feet am văzut cum o mașină a venit și a intrat în plin în acest om orb în stradă. I watched the blind man hit the car and bounce twice before he laid motionless on the street. Și am văzut cu ochii mei cum omul a fost lovit de mașină și a sărit de 2 ori de stradă până s-a oprit și a rămas nemișcat pe stradă. That was quite upsetting to see him be injured. Și a fost o experiență foarte supărătoare să-l văd cum este rănit. But what was even more upsetting Dar ceea ce a fost și mai supărător was the voice I heard behind me. era vocea care am auzit în spatele meu. I will never forget the words. Și nu voi uita niciodată cuvintele. It said, Și a spus vocea aceasta. take heed. Ia exemplu. You should be dead from your car wreck and you're not, and that man is dead.
Tu ar fi trebuit să fii moartă din accidentul tău și nu ești, dar omul acela este mort. Don't worry about the obstacles before you. Nu te îngrijora de obstacole din fața ta. Don't worry about your parents. Nu te îngrijora de părinții tăi. Don't worry about your job. They will take care of Nu themselves. te îngrijora de serviciul tău. Toate acestea se vor rezolva de la sine. Go get baptized. Du-te și botează-te. I thought nobody's going to believe this. Și m-am gândit, nimeni nu o să mă creadă. This is crazy. Este ceva crazy. Nebun. I knew what I needed to do. Știam ceea ce trebuia să fac. So I went back to the evangelistic series. Așa că m-am întors la seria evanghelistică. I finished them, L-am terminat and I got baptized on December 5th, 1981. și m-am botezat pe 5 decembrie 1981. It was the best thing I ever did in my life. Și a fost cel mai bun lucru care l-am făcut în viața mea. It was the hardest decision I've ever made in my life, Și în același timp a fost cea mai grea decizie pe care am făcut-o în viața mea. and it cost me everything, Și m-a costat totul. which was a small price, I tell you. Și chiar dacă m-a costat totul, vă spun, a fost un preț mic. I would do it again if I had to. Și dacă ar trebui, aș face-o din nou. God, in His mercy, Dumnezeu este milă. Seven months before I got baptized, Cu 7 luni înainte să mă botez, God warned me what would be happening. Dumnezeu m-a avertizat ce urma să se întâmple. He gave me a dream, Mi-a dat un vis. what my life would be like for the next 32 years with my family. Cum va fi viața mea cu familia mea pentru următorii 32 de ani. It was a very sad, painful dream, A fost un vis foarte trist și dureros, but a very comforting one, dar a fost și un vis care mi-a dat confort. that I would be rejected Că voi fi dezmoștenită, respinsă and there was nothing I could do și că nu puteam să fac nimic to solve it. ca să rezolv aceasta. In conclusion, I would like to make 4 points. În concluzie, vreau să menționez 4 puncte. About how great God is and how powerful His Word is. Despre cât de bun este Dumnezeu și minunat și cât de puternic este cuvântul Său. I have seen God do great things in my life, L-am văzut pe Dumnezeu făcând lucruri minunate în viața mea and I know He will do them for you too. și știu că El le va face și pentru tine. When I think about how God brought me through my childhood abuse, poverty, and through college to become an engineer, Și când mă gândesc cum Dumnezeu m-a trecut prin abuzul din copilărie, prin sărăcie și prin experiența de la facultate să devin inginer, through my wandering through every church in the Yellow Pages and world religions searching for Him, prin călătoria mea, prin paginile galbene de la fiecare biserică și religiile lumii ca să-L caut pe El, searching for the God I once knew as a child, căutându-L pe Dumnezeul pe care L-am cunoscut ca copil to where I am today with a happy life. și până în acest moment unde sunt acum cu o viață fericită, I stand at awe at a wonderful, loving God we have. stau mirată în fața unui Dumnezeu minunat și iubitor pe care noi îl avem. I have a very happy life, and it is because of God. Am o viață foarte fericită și se datorează lui Dumnezeu. To think about where I started in life Să mă gândesc de unde am început în viață and where I am today și unde sunt astăzi, just fills my heart with gratitude. îmi umple inima cu mulțumire. I owe God a tremendous amount. Îi datorez lui Dumnezeu o mare sumă. I hired Susan Harvey to write this book.
Am angajat-o pe Susan Harvey să scrie această carte. I paid a lot of money for this. Am plătit mulți bani. I'm not making any money, man. Nu fac niciun ban din ea. This is my gift to God, Acesta este darul meu pentru Dumnezeu. to thank Him for the great things He's done in my life. Să-i mulțumesc pentru lucrurile minunate pe care El le-a făcut în viața mea. And the only way people can really understand how truly great God is to know how much pain I've suffered and how He's healed me. Și singurul mod ca oamenii să cunoască cât de minunat este Dumnezeu este să citească cât de multă suferință eu am trecut și cum El m-a vindecat. God has healed my life. Dumnezeu mi-a vindecat viața. The second point I want to make is God can transform your life to be beautiful if you want Him to. Și al doilea punct este că Dumnezeu poate să transforme viața ca să fii frumos sau frumoasă dacă tu dorești acest lucru de la El. God can transform your life to a beautiful life that you could never achieve on your own. Și Dumnezeu poate să-ți transforme viața într-o viață frumoasă, într-un mod în care nu poți niciodată să o faci singur. Before I found the Lord, my heart was filled with hatred, anger, loneliness, and I was unable to love myself or anyone else. Înainte de a-L cunoaște pe Dumnezeu, viața mea era plină de ură, de singurătate și n-am putut să iubesc pe nimeni decât pe mine însumi. Through God's power, His leading in the Bible, I now have a happy life. Prin puterea lui Dumnezeu, conducerea Lui și prin Biblie, acum am o viață fericită. I can only rejoice and praise God for how He has changed me. Pot doar să sar de bucurie și să-i mulțumesc lui Dumnezeu cum El m-a ajutat. God is very willing to change you and your life too, if you want Him to. Și Dumnezeu este foarte doritor să-ți schimbe viața, așa cum mi-a schimbat-o și mie, doar dacă tu vrei lucrul acesta. I can assure you that you will be very happy if you do. Și vreau să vă asigur că veți fi foarte fericiți dacă faceți acest pas. The third point I want to make A treia idee pe care vreau să o spun is a point that you may have heard some people talking about in Adventist churches. poate este un punct pe care l-ați auzit de la oameni care au vorbit din Biserica Adventistă. That doctrines aren't important. Unii spun că doctrinele nu sunt importante, I'm telling you, doctrines are important. dar eu vă spun că doctrinele sunt importante Doctrines affect your life și doctrinele îți afectează viața. because the belief that a person holds is truth in his mind, he will use it. Datorită faptului că un crez este ținut de o persoană în mintea lui ca adevăr, el o va folosi. The beliefs that someone holds, they will apply and live out and determine their actions for better or for worse. Ceea ce credem, noi le vom aplica în viața noastră și ele ne vor conduce viața spre bine sau spre rău. So a person will apply his doctrines or beliefs in his life. Așa că o persoană va aplica doctrinele și crezurile lui în viața lui. If the truth he holds is actually error, it causes him to be enslaved. Dacă adevărul pe care el crede că este adevăr este fals, acest lucru îl va face sclav. Because error enslaves you, Pentru că falsul te face sclav. just as truth sets you free. În același mod cum adevărul te face liber. When I've learned that truth sets you free, Când am învățat că adevărul te face liber, I realized I had learned the other side of the coin first. am realizat că eu de fapt învățasem cealaltă parte a monedei prima dată. Error enslaves you always. Falsul te face sclav întotdeauna. The truth you hold and what you do with truth determines how happy your life is. Adevărul pe care îl ții și ceea ce faci cu aceasta determină cum
cum va fi viața ta și cât de fericit vei fi. That truth that you hold and live will also determine how happy your children's lives are. Și adevărul pe care îl ai și îl ții va determina și cât de fericiți vor fi și cum va fi viața copiilor tăi. Be careful what you believe. Ai grijă ceea ce crezi. Your life depends on it. Viața ta depinde de aceasta. The fourth point I'd like to make, Al patrulea punct pe care vreau să vi-l spun, I have heard am auzit people preach and teach that knowledge and doctrines are not important. că oamenii vorbesc și predică că doctrinele nu sunt importante. I don't think they realize that with this erroneous idea, they're actually enslaving others. Nu cred că realizează că cu ideile acestea false, ei de fapt îi fac sclavi pe alții. Truth always sets you free. Adevărul întotdeauna te face liber. And this is the true source of truth. Și aceasta este adevărata sursă al adevărului. I commend to you the Bible. Vă recomand Biblia. Study it, Studiați-o, read it, citeți-o, love it, iubiți-o and live it. și trăiți-o. It's a complex book, I have to admit. Este o carte complexă, vă spun sincer, But God will enlighten you. dar Dumnezeu îți va lumina mintea. This is the end of part 1. Acesta este sfârșitul primei părți. Part 2 Partea a doua is how I remained an Adventist. este povestea cum am rămas un adventist. Obviously, part 1 is how I became an Adventist. Prima parte de astăzi a fost cum am devenit un adventist. So, as what was announced, part 2 will be in 2 weeks. Așa cum a fost anunțat, partea a doua va fi în 2 săptămâni. I almost left the Adventist church twice. Vreau să vă spun că aproape am plecat din Biserica Adventistă de 2 ori. But God guided me. Dar Dumnezeu m-a condus, m-a ghidat. I cannot tell you how wonderful and thankful I am for how God has led me in my life. Nu pot să vă spun cât de minunat este modul în care Dumnezeu mi-a condus viața și m-a ghidat. I owe Him so much. Îi datorez foarte mult. So the rest of my life is dedicated to trying to help people know how great God is, how wonderful is the Bible, and that this message that we have been blessed with is wonderful. Și restul vieții mele este dedicat să vă spun cât de minunat este Dumnezeu, cât de minunat este Biblia. Oh, It was long. I know it was long. Let me try it again. I want to emphasize how wonderful God is, Vă spun cât de minunat este Dumnezeu, the Bible is, cât de minunat este Biblia and how great this message is. și cât de minunat este acest mesaj. A lot of people who were born and raised Adventists don't know how wonderful the Adventist message is. Mulți care sunt crescuți în biserică nu știu cât de minunat este mesajul Bisericii Adventiste. You're lucky. Sunteți norocoși. Some of us weren't. Unii dintre noi nu au fost. I was once loyal to a church. Eu odată am fost loială unei biserici. I will never be loyal to a church. Nu voi fi niciodată loială unei biserici. I am loyal to a message. Eu sunt loială unui mesaj. And it's the Seventh-day Adventist message and understanding of this Bible. Și este mesajul Bisericii Adventiste de ziua 7 a acestei Biblii. And that's what I dedicate the rest of my life to. Pentru aceasta am dedic eu restul vieții mele. Thank you. Vă mulțumesc. Should we open it to questions? Or what do you want to do from here? Întreabă dacă să deschidem pentru să avem ceva câte întrebări din sală sau cum să facem.
listen.